Poți să ai o intenție foarte clară fără să știi cum va arăta rezultatul. Cred că aici perfecționismul poate intra foarte ușor și în manifestare, pentru că uneori simți că dacă vrei să schimbi ceva în viața ta, trebuie să știi deja ce vrei, cum va arăta, când se va întâmpla, în ce formă va veni și cum îți vei da seama că ai ajuns acolo. Și dacă nu poți răspunde la toate, parcă nici intenția nu mai pare suficient de clară. Dar intenția și rezultatul nu sunt același lucru. Poate că nu știi exact ce urmează profesional, dar știi că vrei mai multă libertate în felul în care îți trăiești zilele. Poate nu știi exact cum va arăta relația pe care ți-o dorești, dar știi că vrei siguranță, respect și spațiu pentru tine. Poate că nu știi încă ce trebuie să schimbi, dar știi foarte clar ce nu mai vrei să repeți. În manifestare, intenția poate fi privită ca o direcție către ceea ce vrei să cultivi în viața ta, nu ca o descriere obligatorie a fiecărui detaliu care trebuie să apară. Și poate că tocmai aici merită să lăsăm puțin loc necunoscutului. O intenție nu trebuie să spună exact cum va arăta viitorul, poate doar să-ți arate în ce direcție vrei să mergi.